Uite o cameră acolo. Salut! Bine ați revenit la Box Real. Astăzi avem un colect un pic mai special și din orice moment așteptăm să vină. Să vedem cam când o să ajungă. Nu o să vă spunem încă despre ce e vorba. Silam. Tocmai a venit. Shani. Salut! Ai adus Acel switch. acest switch. Bench Hazard. Ok? Faci baby. Oh, și eu. Da. Bă, da. La asta nu mă așteptam. Nici eu. Îl știu, l-am cunoscut mai de mult, dar... Eu personal nu. A fost Să intens. trecem la... Să trecem la ce să trecem, că... Uite, un stilou, are stilou. Vezi, dacă nu ți se scrie la școală, poți să înveți să scrii cu stiloul ăsta. Da. Dar n-are rezervă. Băi, ne-a dus strigat. Du-te tu și îndreau. Eu mă mulțumesc așa. E bun și fără rezervă, până la urmă. Bun. Ce avem astăzi noi este un Acer Alpha Switch 12. De ce 12? 12 că e de 12 aici. Ok. De ce toată tărșenia asta? Pentru că nu-l găsești oriunde. De fapt, noi nu am reușit să-l găsim decât în Emiratele Arabe. Îl mai puteți găsi pe Amazon. Vezi, e fin. A început. Și laptop mi se pare așa foarte smooth. Exact ce vorbeam. Plăcerile. Ăsta e primul laptop care e și fin și are și o adâncitură aici, vezi? Ce e cel mai frumos la laptopul acesta? Treaba asta. Aveți, poți să ai tu o bucată și o bucată. Fiecare cu laptopul lui. Corect. Și ce e cel mai frumos, ceva ce pentru mine îmi plac magneții. Da? Tot ce e cu magnet e foarte ușor de utilizat. Și s-a pus. Se pune foarte simplu, se dă jos foarte simplu. Asta e, Tastatura e de aceea se numește și Switch. ca un fel de protecție mai mult, nu e ceva greu. Are și în spate o ramă pentru când vrei să te uiți la filme, spre exemplu, și vrei să ții doar pe post de tabletă. Mult mai bună decât Huawei-ul ceva. Și bineînțeles că e task. Adică tastatura este doar dacă vrei să faci lucruri media, de exemplu la birou. Într-o limbă. Da, ramă. Ah. Dacă vrei să lucrezi la calculator, nu vrei să-ți iei laptopul, e prea greu sau prea mare și ai asta pe post de tabletă, poți să-ți iei cu tastatura, poți să lucrezi la ea, dar în momentul în care vrei să te uiți la ceva, poți să o dai jos, să o pui undeva separat. Și are stilou. Și are stylus. Stylus. Și are stilou, fără rezervă. Ce să folosește la tabletă. Stilou fin, tabletă fină. Ce să mai vrei de la viață? Hai să vedem ce are. Are tastatură. Are o adâncitură în spate. Are tastatură cu trackpad. Bravo, Păi, are tastatură laptopul, nu? E un switchable. Switchable. Hai să pornim să vedem vorbesc ce... despre tastatură. Hai că eu vorbesc despre tastatură. Este foarte fină pe spate. Ai fină. Are suport de stylus. Așa se vadă. Aici sunt conectorii, acești pini sunt conectorii care fac legătura între tabletă și tastatură. Are un trackpad destul de mare pentru dimensiunea laptopului. Vine cu varianta i5, cea pe care o avem aici are i5, dar există și varianta cu i3 și i7. Acesta este un mid-level de la Switch Alpha. Da, de la băieții acolo ca un mid-level. Am avut și Douglas. Cam atât despre el la exterior. Este foarte Fin. este foarte ușor. Foarte ușor. Este ușor. E un laptop business. Nu e ca Alienware-ul pe care îl iei cu tine doar dacă pleci de acasă cu lunile. Pentru că nu are 4 kg, are 1 kg, nu cred că are 1 kg. Are 1 kg. Ok, are 1 kg, are cât o sticlă de apă. E mult mai ușor să scrii pe el, să-l folosești pentru scris documente, uitat la filme, Bla bla bla. și face chestia asta. O să-l strici. Nu se strică.
Indestructibil. Mi-a dat băiatul garanție. Haideți să-l aprindem. Are buton exact ca o tabletă undeva în lateral. Are volum. Pe partea asta are o mufă pentru căști, un USB 3.0, un USB-C și mufa de încărcare și un cititor de carte. Și poate să facă asta. Ca să-l aprinzi trebuie să ții apăsat câteva secunde, nu se aprinde ca alt laptop sau altă tabletă instantaneu. Și asta pentru că era închis. Deci trebuie aprins pentru că este închis. Wow! Cât de clar se vede. Bun. Tastatura este iluminată, ceea ce iar mi se pare un lucru incredibil, având în vedere cât de subțire e să pui tehnologia asta, să pui tastatura luminată pe așa ceva mi se pare foarte, foarte tare. Și O să urmează să spun că îți se pare ciudat că are și cameră pe față, nu? are cameră. Și pe spate. Ce tare. Se vede incredibil. E prima oară când mă uit la un ecran 4K. Prima oară. Deci este incredibil de clar. Dar stai să mă uită pe tine, nu face nimic. Se vede bine 4K? Superb. Că nu e 4K. Nu e 4K? Nu. Știu că are 4K. Se vede extraordinar. Are 8 GB de RAM, un SSD de 256 de GB și are și mod tabletă, pe care noi nu-l folosim pentru că arată ciudățel să umbli pe tableta aia. Nu am umblat cu ea. Se vede super. Trece din mod landscape în mod alt mod și se folosește ca tabletă, cine s-ar fi atâta. Dar lasă tastatura aia și vorbesc pe laptop. Lucrez, frate. Ce lucrezi? Aici. Unde e? Lasă-mă puțin. Stiloul este folosit ca la școală să ții notițe. Pe care cel mai probabil o să-l pierzi ca toate pixurile de altfel. Și acolo să ții găle după ce îl pierzi, că asta faci tu. Nu e așa Pe care o să le împrumuți și brichetele și tot. Vreau să văd cum face poze. Acum sunt chiar curios. Și cum se vede pe ecranul ăsta. Ești atent? Da, ți-ai făcut ție? Nu. Ți-am făcut ție. Ce unghi mic are. Da. Asta. Da, camera ne-a dezamăgit. Deci aici, până acum eram... Și ce faci tu cu un laptop? Îl iei pentru poze? Și asta e adevărat, dar... Nu, tu cumperi laptopul ăsta pentru asta. Da, asta. Și pentru că e foarte fin. Pentru cum s-a prezentat până acum, așteptăm și camera să ridice la înălțimea așteptării. Te gândești că e un laptop ce nu-l iei pentru cameră. În primul rând că e un laptop, nu o tabletă. Că se poate face și tabletă, e o funcție în plus, din punctul meu de vedere. Din punctul de vedere tabletă care se poate face și laptop. O să pun camera ta și stai acolo până te gândești la ce ai făcut. Este un laptop care se poate face și tabletă și de aceea nu excelează în privința camerei. În schimb, procesorul este unul foarte bun. La fel și SSD-ul merge destul de repede, se vede impecabil. Dacă nu vreți să vă faceți selfie-uri, e foarte bun. Scrii și iei notițe cu stilou, mulțumesc Tony, sau știi ceva mai pe... Hai, mă, să ne uităm la un film, la ecranul ăsta superb. Hai, vedem, hai.